De mine și de mine, nu deja v-am cântat coșul în prag, dar pui că copacul cu rădăcini se ține, dar omul cu neamuri și apoi, of, porumbrel cu porumbrele, dragi-mi-s neamurile mele, chiar de-s bune, chiar de-s rele, eu tot mă mândresc cu ele. Bună ziua, măcânină! Bună ziua, mă înțelegem, dăni tale, mă, Monica, ia, așez aici lângă măca? Cum am mai duci, măcânină? Ia mai povestește-mi ceva. Înșeci șor, dragul măcă, ia că așa are multe, le mai știu. Șpacata și să le iau cu mine. Dar erau niște copchilași pe aici. Ia mușul povesti legenda satului, care am auzit-o de la bunielul meu. Și vreau și fi cochii ăștia să o audă. Veniți, măi, încoașe, măi, de când vă străiți. Ia, ascultați și luați aminte și țineți minte. Și că de mult, tare de mult, pe locurile astea noastre, erau de-o frumusețe abisului. Și li se zice Stepa Bujacului. Pe malul râului Cogâmic, unde erau întinsuri, cu iarbă grasă și mustoasă, păscând turma sa de voi, o ajuns un șobănaș pe nume Iordan. Și-o păscut el oile zile în șir pe malul râului. Și parcă îl ține și ea neva acolo, că nu se dedie dus. Că multe dealuri colindase, dar locuri ca este a noastră de frumoasă, liniștite și acatării nu mai întâlnise. Și-o hotărât tânăr șobănaș să-și facă o stână, ia colea aia sub deal. După care și-o durat și-o casă și-o tras și tăti neamurile după dânsul. Și-o mulțit el oile până când, dintr-un șobănaș de rând, a ajuns un boier avut. Și era un boier bun la inimă și milos. Ieșita pe tăt cei care veneau și să știu o cu traiul pe locurile astea ale noastre. Și ea ca când s-a făcut mai mult șoare casă, așa ca un sătuc, o hotărât, lumea să-i dăi și un nume. O stat-i mult la sfat și s-o gândit până când o hotărât spui numele boierului Iordan. Ia ca așa a fost botezat satul nostru în numele boierului, șobănașului boier Iordan. Da, gospodarii și în ziua de azi se cheamă iordăneni. Auziți, voi mai copii, ia să țineți minte. Mă, că vreau hulubaș. Ei, du-te cu leie sub stergari, că la lucru, ca butucul de la mâncare, îți lingura și-i mare. Mânca, var noroc o să vă mânești. Să-i fiesc, că cresc unul mai decât ca altul. Cinci de ești la mână și nu stăți tot una. Ei, dar știu, mă, Ionică, că ieri îmi blai cu fudulia goal prispă, dar și gospodar te-ai făcut. Da, ți-ai tu minte cum plângeai la nuntă, că o fată, mai de hai ca o fată mare, când aveai și nu spui conucăria. Da, cum să nu-ți minte? Moș Vasile își bitejă sărac piciorul și n-am ieșit. Din nevoie am învățat-o și am tot conocoresc. Ei, da, ea în ziua s-a avut că tare mă mai dor cearlii ăsta mie că nu mă duc nicăierea. Ascultă-mă că... Să mă ușure. Bună ziua, gazdă mândră și frumoasă. Cine-i stolnicul de casă, înainte cu o vorbă bună să ne iasă. Că noi suntem conocari împărătești. Ce umblăm, ce căutăm, de bine seama noi ne dăm.
Am auzit că aveți o floricică mândră și frumușică. Și din florit nu florește nici de rodit nu rodește, ba chiar nici locul nu-i priește. Și am venit noi ca floricica să o luăm împăratului nostru să o ducem. Că lângă dânsul v-am flori și de rodit va rodi. Socri mici, nu vă gândiți că noi suntem niște tâlhari, noi suntem oameni gospodari. Am cum, floarea ne dați, că de noi nu scăpați. Că noi avem târnăcoape de argint, să o scoatem din pământ, să o luăm cu rădăcină, să o ducem împăratului nostru în grădină. Că lângă dânsul va înflori, va rodi și ba chiar locul ia prie și nu s-ar mai vesteji. Ferici de mătă că te-o făcut! Să-ți dea Dumnezeu sănătate, măi Ionică, tare frumoasă mi-ai zis-o. Da, ia-ți mai spune o ghiștare, să-ți vedeai să o ghișești. Zi, mă! Crăcănata pe perete, huștiuliuc în față vete. Să mă gândesc. He, asta-i mășa Ileana, că e crăcănată. Tu bată te jina să te bată și folos de lapte gros dacă intră un burduhan de câini și n-al mănâncă nimeni. Ia și-ai pățut omul ia cu vorba asta, măi Ionică. Lasă-mă, că nu m-am mai hărstuit cât spun și. Ei, o glienda, mă, că e. Ia ca și nischierte, nu deja mă ți-am pus floare la pălărie. E, vede-o că-ți place să chitești. Dar eu să mai spun una. Nu mă bagă de seamă că e cam întortochetă. A mami lată, a tati sculată, sora îngreunată, da fratele e nebunul satului. Asta e cam întortochetă. Nu mai gâșesc cât te hânca și potânca. Ei, dar pui măi, Ionică, mâca ți-a diznodat-o, știu ai să o ții minte, și-ai să spui și la alții. Ia ascultă! Diznat-o, măcă, diznat-o. A mami lată-i frunza. Lată. A tati sculată-i butucul. Iată cum e ridicat. Sora îngreunată strugurile de poamă plin de rod doldora. Da, fratele nebunul satului, e jinu. Cine albește măsură, chiar că e nebunul satului. Așa că, dragul mă, că e sama să iei cu măsură băutura. Ia mugășești neta o mugășitoare, rototol, pinoc, ocol, cu știuliu cu fundul gol. Nați-o bună, că ți-a îndres-o. Vezi că nu știi, ăsta e moș Gheorghe când se bate. Tu bată-te, jena, să te bată, redi rotă de cărchet, că el nu-i mai pătrăjet. Să spun și, e măliga. Hei, bănuiem eu, dar am vrut să văd. Ai ții tu minte, oare, nu? Auleu, da și-i cu tine, măi, băiete. Mă ating, m-am de ochet, mă, s-o uita și ne va alung la mine. E, dar ia să-mi aduc eu aminte cuvintele și ele, că le știe ele odată, ia. Pasăre d'albă din cerul zburat, trei chicături din gură, e chicat, una de șieri, una din miele, una de jen. Jenul a băut, s-a îmbătat, mierea a mâncat, s-a îndulcit, din șieri a crăpat, crăpoie, ochii să-i crăpi la șancăr de ochiat, să rămâi curat, Ionel, și luminat cu Maica Domnului ăsta. Mută-ți locul mai încolo. Ia așa, ia muștei vin în șiri, ia să vezi. Da, până-i să-ți vii tu în șiri, mă șezeu înapoi și am să-ți spun eu o păcăleală de demult. Într-o zi de vară, jisculei afară și era așa de cald cât de fric mai n-am crăpat. Iarnă, vară călduroasă, înghețai de frig în casă. Neuna câinele în ușă, mâță hămăie la cușcă. Tata era mititil, a ghestătie cu pășel. Dar eu adușem covata să-l legănăm pe tata. Și era așa de cald, creșteau mierii pe gard. Nu ca-n grădină scușe, gheața-n râu se tuche, dar eu mă suie nuc. Straista cu mierea m-împlut, mierile erau gustoase și-am adus jișini în casă. Pe mal creșteau păpușoi și de frig și de căldură, îngheța limba în gură și așa m-au obosit, cât de ochii m-au surzit.
de mâncat, eu tot mânca. Dar de foame tot muream. După și m-am săturat, iute supat m-am băgat, șama a prins soba în foc, s-a culcat patul pe mine și-a îndormit așa de bine. Și voi dacă să mă credeți, păcăliță să rămâneți. Da, e bună păcăleala, dar să mai spun o gâșitoare. Ațai, moțai, până o băgai. Hăt, până o scoți. Ce mă este și asta, Doamne? Ia stai să mă gândesc că o știem eu. Eee, îmi pare nică și bota, măi băieți. Da, și ai gâșit, pă, tot la matale am auzit-o. A, păi că și să ține minte din copilărie, nu se uită până la vătrâneță. Of, tare mă mai dor și le-am țăpinit, ia să mă mai scol o leacă. Mă, că da să-ți dă cu o strigătură să sunt de pișoarele. Ian? Hai la joc, pișoare, voi! O dat naiba piste voi! Eu vă când să vă îndreptați, voi mai tare vă strâmba! Așa juca mama mea, când era cu mine grep! Așa juca tatăl meu, când era tânăr flăcău! Hai la joc, pișoare, strâmbi, că mai drepti, nu-ți de unde! Ia și mă mai zgălțăit! Mi-o trebuie să te viscând, mai e că gălgiesc, bata! Măi, mă, că sănătoasă! A, păi stai, unde te duci tu, măi băiete? Ia-mi stai o lecuță, să-ți ospăteze mâncat cu ceva. Cum așa ai venit-o la mine? Ia-mi să-ți torn un păhăruț de jin și o bucățică de ceva. Că Dumnezeu știe când ai mai venit la mine. Dar mai rău. Și cam e așa s-o udat.